Haul bebelușesc. Au strâns câteva produse, tot ce am aici i-am comandat lui Bebe de pe Shein. Primul este acest sistem de înfășare, este pentru nou-născuți și vine cam așa, foarte practic. Are și căciuliță. Aici am un set de 3 museline. Sunt așa micuțe. Sunt din bumbac 100% și mai am 2 museline mai mari, tot așa, bumbac 100%. Sunt foarte frumoase. Un termometru electric. Mai am salteluța asta. Am zis că poate când îl iau în living să o pun pe canapea sau în cărucior să o pun. Este foarte moale. Și drăgălășenia asta, așa, jucărioara asta, ca să o pun la păduț. Aici am luat niște sticăre cu ursuleți ca să le pun pe peretele unde o să vină pătuțul. Aici am o gentuță pe care vreau să o țin la cărucior, să pun în ea tot ce am nevoie pe împăr și șervețele. Foarte drăguță și practică, nu e nici prea mare, nici prea mică, e perfectă. Pe asta am luat-o ca să îi pun în scoică, ca să stea așa mai relaxat și cam așa vine și asta este foarte moale. Aici am un coșuleț și vine așa, vreau să-l țin în cameră, să pun în el hainele lui murdare, când îl mai schimb noaptea și așa, așa vine. Aici am un coșuleț, cam așa vine, ca să-i pun lui Bebe, o să țin pe masa lui de înfășat, unde o să pun cremuțele, scutece, de toate. Next! Aici am 2 huse pentru salteluța de la pătuț. Tot la fel, sunt 100% bumbac, foarte, foarte calitative, foarte drăguțe. Manoși, sunt 3 perechi, nu cred că o să am nevoie de mai multe. Aici am o trusă cu piaptă în perie, ungher, asta este pentru mucișor, cred, dar o să iau și batista bebelușului, cred că este mult mai practică decât pompița asta. Aici avem prosopelul, tot la fel dintr-un material foarte calitativ. Este super, ursulețul meu. Iar aici am un set de 5 ciorapei. Sincer, nici nu-mi place, nici nu-mi displace calitatea lor. Și asta a fost tot ce am comandat noi de pe Shein.